Și dacă sunt alte investigații, o să coste și alea în plus, da? Nici nu știu dacă mai costă ceva în plus, dacă îmi faci ceva în plus, dacă nici nu știu, nu mă interesează că ăștia este să-mi facă tot ce este posibil, să vadă dacă poate să mă ajute sau nu. Salutare, micu și răspine, m-am regăsit să am un nou episod pe acest canal. Mă scuzați pentru că sunt în pijamale, scuzați-mi părul, dar sunt în pijamale pentru că trebuie să stau în niște haine foarte modeste, nu mă strângă absolut deloc. Și nu mi-a făcut părul pentru că mi este destul de greu acum să fac diferite mișcări. Mă rog, o să vă explic o dată. Ieri am fost la cel mai bun doctor din România pe problema mea, fizică neurogenă. Hai să vă spun de la început cum a decurs toate lucrurile. Am căutat pe internet care ar fi cel mai bun doctor din România pe această problemă. Le-am găsit la Spitalul Royal Hospital din București. Am ajuns acolo, medicul foarte de treabă, deci am stat, cred că 5 minute pentru că a fost decât o consultație, decât am vorbit. Nici nu s-a uitat pe actele pe care le-am avut, decât am vrut să vorbim și să îi explic de la început, de când a început să mă blochez așa puțin și ce s-a întâmplat. I-a spus că nu puteam să urmez când mergeam în vacanțe, când mergeam în concedii, că nu puteam să urmez decât când ajungeam la cazare. Și de la începutul anului i-am explicat că am avut sonda prima dată, am ținut-o 2 săptămâni, a doua oară 2 săptămâni și 4 zile și acum vreau să țin 3 săptămâni. Dar nu o să țin 3 săptămâni pentru că am citit că dacă o țin mai mult de 7 zile, poți să afectezi rinichii, vezica după aia nu mai știi să uneneze, adică îi se slăbesc mușchii și nu mai știi cum să urenezi. A înțeles în mare parte și a zis, voi încerca să te ajut, dar nu sunt nicio Dumnezeu. Dar i-am spus și eu și mama că îmi pun toată speranța în el și a zâmbit și cumva a înțeles că am nevoie mare de ajutorul lui și m-a reprogramat pentru data de 2 iunie merg investigheze. Așa, pe 2 iunie a zis că trebuie să fac urodinamica. Hai să vă zic ce înseamnă urodinamica, pentru că am căutat pe ChatGPT ca să fie mai ușor. Urodinamica este un set de investigație care arată cum funcționează vezica urinară și ureta, adică dacă vezica se oprește, se golește și cum circulă urina. Medicii o folosesc mai ales când există probleme precum dificultate la urinare, ceea ce am eu, retenție urinară, ceea ce am eu senzația că nu se golește complet vezica, câteodată am avut și asta, inconștiință, asta nu m-a avut, jet slab, asta nu m-a avut, urinări foarte dese, asta nu m-a avut, sau situații mai complexe cum ai avut-o cu sonda. Pe scurt, testul măsoară presiunea din vezica, câtă urină poate ține multă urină. Dacă a scos 4 litri, ține multă urină. Când apare senzația de urinare, dacă mușchii și nervii lucrează corect. Pe la mine nu lucrează corect deloc. Asta e că la mine sunt morți mușchii ăia, morți. Cum se face să introduce un tip foarte subțire în vezică
ca o sondă mică, uneori încă un rectar pentru măsurarea presiunii fizice umplută cu lichide. Iar aparatul ne zicează ce se întâmplă când nevasta urinezi când urinezi efectiv. Nu e în general o procedură periculoasă. Poate fi incomodă puțin și dată uneori dureroasă, dar durează relativ puțin. Dacă ți s-a recomandat o dinamică după episoade cu retenție, blocaj, scopul este de obicei să vadă dacă fizica împinge suficient, dacă există un blocaj pe trăsări sau dacă problema vine mai mult de la nervi mușchi. Ați văzut ce înseamnă urodinamica? Acum sper din tot sufletul meu să mă ajute acest doctor. Pe doctor îl cheamă Cristian Perș. Repet, este cel mai bun din România și, repet, când a fost era consultație, de cât am vorbit, nu a putut spune da, hai că rezolvăm sau ceva de genul. Nu, a spus da, o să vedem ce este de făcut pe 2 iunie. Cred că până atunci să se documenteze și mai mult despre problema mea, pentru că este o problemă destul de gravă și sper din tot sufletul să mă ajute, că dacă nu mă ajută, va trebui să plec în străinătate. Cumva trebuie să plec, cumva trebuie să rezolv problema asta, pentru că v-am spus, sonda urinară este bună, pentru că dacă nu există sonda urinară, eu eram mort, de mort. Nu este bună pe termen lung, pentru că afectează rinichii, poți să vezi infecție urinară, ceea ce am și făcut. Iau medicamente pentru a combate infecțiile urinare. Acum pe 2 iunie merg la doctor să fac urodinamica, care costă ori 900 de lei, ori 1000 de lei, nu știu unde, eu operat 100 de euro. Și dacă sunt alte investigații, o să coste și alea în plus, da? Nici nu știu dacă mai costă ceva în plus, dacă îmi faci ceva în plus, dacă nici nu știu. Nici nu mă interesează, că ăștia este să facă tot ce este posibil, să vadă dacă poate să mă ajute sau nu. Cam atât a fost, băieți, eu sper că ați înțeles, nu vă cer like-uri, nu vă cer nimic, am vrut decât să vă anunț. Cam atât a fost, hai, pup, aveți grijă de voi, salut!